25 de elevi au promovat toți cu rezultate bune și foarte bune. Sigur că aceste rezultate nu se datorează numai elevilor și învățătoarei, ci și părinților, acelor părinți care au ținut legătura permanent cu școala, care au știut să sădească în sufletul copilului dragoste față de cei care învață și față de școală și care au încurajat atunci când ei au avut nevoie. Efortul depus de micuții noștri școlari pe tot parcursul anului este astăzi răsplătit cu distincții, ca așa se numesc acum, nu premii, pe care ei le așteaptă cu mari emoții. Așadar, pentru merite deosebite la toate disciplinele de învățământ, și când spun asta, spun foarte bine pe linie, și calificative și medii. Se disting următorii elevi. O să-i citesc în ordine alfabetică, iar ei o să poftească aici pe podium, da? Balahura Alexandra, Harasemciuc Teodora, Juverdeanu Gabriel, Lucan Isabela, Timura Luca și Vaman Diana. Acum o să le înmânesc diplomele și de la concursurile la care ei au participat. Balahura Alexandra, în afară de diploma pentru rezultate deosebite la toate disciplinele de învățământ, mai primește diplomă de participare la concursul național de matematică Euclid în etapa a doua. Premiul întâi la concursul național de matematică Euclid în etapa a treia, cu 100 de puncte și medalia de aur. Am mai participat la Cangurașul matematician și poveștile Cangurului, unde au obținut de asemenea 2 premii întâi. Iar la concursul internațional Euroșcolar, tot premiul întâi. Pe ei, le-am de acolo așa în grup, trebuie să te pun, felicitări. Harasemciuc Teodora primește diplomă pentru rezultate deosebite la toate disciplinele de învățământ și o diplomă cu premiul întâi pentru concursul național Cangurașul matematician. Juverdeanu Gabriel. De asemenea, diplomă pentru rezultate deosebite la toate disciplinele de învățământ. Mai primește premiul întâi la concursul Poveștile Cangurului, premiul întâi la concursul Cangurașul matematician și premiul întâi la etapa a doua a concursului național de matematică Euclid, cu 100 de puncte și medalia de aur. Lucan Isabela. Diplomă pentru rezultate deosebite la toate disciplinele de învățământ. Premiul întâi la Cangurașul matematician. Premiul întâi la concursul internațional Euroșcolarul și 2 premii întâi la concursul național de matematică Euclid și 2 medalii de aur. Timura Luca primește diplomă pentru rezultate deosebite la toate disciplinele de învățământ. Premiul
întâi la concursul Poveștile Cangurului, premiul întâi la concursul Cangurașul Matematician, premiul întâi la concursul Euroșcolarul și mențiune în etapa a treia la concursul național de matematică Euclid și premiul 3 în etapa a doua la concursul național de matematică Euroșcolarul cu 94 de puncte și medalia de bronz. Vaman Diana primește premiul întâi la Poveștile Cangurului și la Cangurașul Matematician, premiul întâi la concursul internațional Euroșcolarul, premiul al treilea la etapa a doua a concursului național de matematică Euclid și tot premiul al treilea la etapa a treia a concursului de matematică Euclid. Și dă o medalie de bronz, tot cu 90 de puncte. Diferența este foarte importantă. Felicitări! Să le aplaudăm. Să vină și colegii voștri care au terminat cu rezultate foarte bune la învățătură și care la anul vor fi cu ceilalți merite deosebite la toate disciplinele de învățământ. Da? Îi poftesc aici pe Gabrieluță George, Hafiuc Bogdan, Maciușac Alex și Samoilă Vlad. Gabrieluță George primește diplomă pentru rezultate foarte bune la învățătură, precum și o diplomă de participare la concursul național Euclid de matematică, premiul întâi la concursul Cangurașul Matematician și premiul întâi la concursul la concursul internațional Euroșcolar. Felicitări! Hafiuc Bogdan, diplomă pentru rezultate foarte bune la învățătură, premiul întâi obținut la concursul Cangurașul Matematician și mențiunea întâi obținută la concursul național de matematică Euclid, precum și atât. Deci două concursuri. Felicitări! Vreți să te pup? Nu e supărat? Maciușac Alex, diplomă pentru rezultate foarte bune la învățătură, premiul întâi obținut la concursul Cangurașul Matematician și tot premiul întâi la concursul Poveștile Cangurului. Hai, mai veniți și voi. De-astea. Și te duci înapoi acolo. Samoilă Vlad, diplomă pentru rezultate foarte bune la învățătură, premiul 2 la concursul Cangurașul Matematician și premiul 1 la concursul internațional Euroșcolar. Felicitări! Să-i aplaudăm! La fel de buni ca și cei cu merite deosebite la toate disciplinele, doar că trebuia un pic de diferență, puțin, ca la anul să fie toți aici, da? Trecem la elevii care au obținut rezultate bune și foarte bune. Deci când spun bune și foarte bune, s-a mai strecurat pe aici pe acolo pe o medie de bine. Ionel Robert. Aici? Da. Nu. Așa. Hai,
coborâți acum mai jos un pic, ca să vedem și pe ceilalți, da? Deci premiul diplomă pentru rezultate bune și foarte bune, diplomă cu premiul 2 la concursul internațional Euroșcolarul, diplomă de participare la concursul național Euclid, în etapa a doua, și premiul al treilea, în etapa a treia, la concursul național Euclid și medalia de bronz. Felicitări! Aici. Da? Mândrilă Renard. Diplomă pentru rezultate bune și foarte bune la învățătură și premiul al doilea la concursul internațional Euroșcolar. Felicitări! Mai sperăm! Așa, te urci și tu acolo lângă Robert. Așa. Uhren Denisa. Diplomă pentru rezultate bune și foarte bune la învățătură și n-ai participat la concurs. Felicitări! Du-te lângă Alexandra, exact unde ți-a luat stai, da? Ursa Chimara. Unde e? Este? Mara. Da? Anul. Hai să văd. Așa. Rezultate bune și foarte bune la învățătură și premiul al doilea la concursul internațional Euroșcolar. Felicitări! Tu te așa între ele și urcă acolo lângă, da? Anchidin Sebastian. Diplomă pentru rezultate foarte bune și foarte bune la învățătură și o diplomă de participare la concursul național de matematică Euclid. Dați-le și du-te și până lângă ei. Rusu Mihnea. Rezultate bune și foarte bune la învățătură și premiul al doilea la concursul internațional Euroșcolarul. De acolo, da? Polianski Cristiana. Premiul întâi la concursul Cangurașul Matematic, premiul al doilea la concursul internațional Euroșcolarul și diploma pentru rezultate bune și foarte bune la învățătură. Felicitări! Santu Roberto. Diplomă pentru rezultate bune și foarte bune la învățătură.